eu, vecina ta, ca să nu mai recunoscut fără ochelari. Dar da, mai arăt și așa. Nu o să arăt așa pe tot parcursul videoclipului, mă schimb imediat, doar că astăzi o să fac gogoși, multe gogoși. O să prăjesc multe gogoși. Yeah! În primul rând, pentru că am acest pachet pe care fratele meu mi l-a oferit cadou și mi-am promis că o să fac aceste gogoșele de foarte mult timp și nu mai suportam să-l văd în debara, așa că o să mă ocup de acestea, dar o să fac și niște gogoși clasice umplute cu gem. Am niște gem de mere și gem de pere, tot așa, pe care eu nu îl consum. Am două tipurile de gogoși se prăjesc, doar că o să fie compoziția diferită. La acestea, oliboli, sunt ceva specific olandezilor, nu știu ce se așa mai despre meu. Pentru asta o să am nevoie doar să amestec mixul din cutie cu 500 de ml de apă călduță și să las la dospit. Pentru celelalte tipuri de gogoși pe care le fac eu de la zero, o să mă folosesc de prietenul meu, mixerul planetar. Am uitat să securizez castronul. Mixerul planetar și o să adaug făină, ouă, lapte, drojdie și tot așa au nevoie să stea la dospit și acelea. Și după aceea o să mă apuc de prăjit. Sper să nu-mi ia toată ziua, sper să despească destul de repede și să se prăjească și mai repede. Dar nu foarte repede, că nu vreau să le ard. Revin când o să fiu mai prezentabilă și o să beau, nu cafeaua, că nu mai am cafea și nici n-am nevoie, deja târziu și dacă beau o cafea nu o să mai dăm 2 zile lucrătoare. Dar am acest cadou drăguță, primită cadou de la prietena mea Xenia și mai am cadoul de la ea. Mai am acest shorts pe care o să-l port astăzi și sper ca ziua voastră să fie la fel de bună ca a mea. Sau, nu știu, cel puțin așa preconizez eu că o să fie. Vedem! Bun, aici este tura de oliboli. Las că vă arăt imediat. Este un aluat mai ciudățel. Pare că e un aluat de focaccia, mai degrabă. Dar o să iau cu lingurița și o să pun în ulei. O să fac gogoșele mici și pufoase. Ok. Of. M-am echipat corespunzător. Bun, și ulei, bineînțeles, de la bunica. Știți că nu ating fundul vasului. Dacă aș face asta, mi-ar arăta o temperatură falsă. Și nu vrem așa ceva. Am aici. Haha. Da. O să dureze ceva. Și le mai aș pe celelalte care stau la dospit. Nu vreau să fac din acelea decupate, pentru că în rețetă îmi spune că ar avea o formă mai ok și ar fi mai pufoase dacă le fac eu biluțe. Acum eu după respect rețeta. Dar cam așa este forma. Da. Ce pot să zic? Gogoșele. O să-mi dau eu seama pe parcurs cam care este dimensiunea potrivită. Dar eu zic că o să iasă ce trebuie. Acum doar timpul este inamicul meu. Pentru că o să dureze foarte mult. Și asta și tura cealaltă. Și acum o să opresc filmarea și o să dau drumul la hotă. Pentru că astfel o să supraviețuiesc și eu în această bucătărie. Ce să zic, o să-mi ia destul de mult timp. Aproximez la 2 ore, poate chiar 3. Ce vecin aș fi eu dacă n-aș face și gogoși, nu? Să fim serioși.
delicios. Nu mă așteptam. Mai am puțin și termin. Am ars o tură. Uitați. Mai întâmplă. Le-am mutat pe alt ochi al plitei și se pare că ăla era mai puternic. Pentru că ăsta se supraîncălzise și nu mai mergea. Din nou, dezavantaj atunci când folosești o plită electrică. Nașpa, nu? Tot flacăra e cea mai de încredere atunci când gătești. Mai ales când faci prăjeli. Flacăra nu mai e constantă, nu se modifică decât dacă o modifici tu. La plită, mai nașpa. Deci ai crede că ai mai mult control la plită, nu ai. Acum, ideea e că am puține emoții. Am puține emoții pentru că nu știu dacă o să mai ajungă uleiul. Că am folosit destul de mult la gogoșelele acelea. Și da. O să vedem. Și acum o să stau și o să formez gogoșele și o să le cântăresc. De vreo 60 de grame, cam așa, fiecare. Ar trebui să-mi iasă în jur de 30 ceva, 40. Destule. Și astea sunt mai măricele. Mai grăsunele. Gata, am format gogoșile. Stau aici cu mințele. Între 60 și 65 de grame au fiecare. Stau la dospit. Și între timp eu o să mă duc să mai cumpăr niște ulei, pentru că mai mult ca sigur nu mi-ajunge asta. Am consumat cam jumătate de sticlă doar pentru astea și nu sunt multe. Așa că este clar că nu o să-mi ajungă pentru alea și mă duc să mai iau o sticlă. Voi folosi ăla de ciorbă, că dacă o să fac aici o să pot să prăjesc doar câte 2 gogoși odată și o să mă apuce dimineața. Am luat ulei, nu mai aveau de la bunica, dar e ok și asta, cred. Gogoșelele au crescut. Sunt grăsunele. Nici la una, nici la alta, le vreau pe ele. Arată ok bucătăria, având în vedere că eu mă așteptam să fie mult mai rău în ziua asta de prăjit gogoși, pentru că nu-mi place să prăjesc mai nimic, mai ales pe plita asta. Le mai face și figuri. O să tai foaia de copt pe care am pus gogoșele, o să tai așa pătrățele individuale pentru fiecare, ca să pot să le pun ușor în ulei și să nu le stric forma. Hei. Încins. Mamă. Doamne, sper să fie și pufoase, așa cum mi le imaginez eu. Aici am mere și aici am pere. Deci ele par făcute, dar acum eu nu vreau nici să fie crude în interior. Dacă înțelegeți ce vreau să zic. Mamă, și cred că au absorbit o groază de ulei, sau? Da. Sunt destul de ușoare. Cam bombe. Astea cred că nu mi-e chiar așa. Da, nefăcută. Nu, alea nu sunt făcute. Am dat focul mai încet. Uite, așa mi-e să measă. Vedeți? E crud. În mijlocul. Prea arse acum. Prea pufoase. Ce naiba se întâmplă? Sau e de la ulei? Posibil să fie și de la ulei. Uite, astea sunt ok. N-arată cel mai ok, dar sunt mai ok decât alea. Cred că o să rămân totuși la oliboli. Nu cred că o să mai fac prea curând gogoși cu aluat din acesta dospit. Sunt mult mai simple gogoșile la lingură și mult mai gustoase.
Nu știu dacă se vede. Țină scorțișoară, mamă, și acum reci foarte bune. N-aș renunța, nici la una, nici la alta. Of, deja nu mai pot. Gogoșica, furioasă. Și acum, pentru că prima tură a ieșit așa, de Oliboli, cele mai drăguțe gogoșele din lume, tura de gogoși dospite a ieșit așa. Da. Practic, unele sunt făcute, adică alea care nu erau făcute le-am aruncat, dar nu arată cel mai apetisant, sincer să fiu. O fi fost de la ulei, o fi fost de la cum le-am dospit, habar n-am, nu știu, nu-mi place să prăjesc gogoși. Așa că ultima tură mi-a ieșit așa. Niște pâinici dulci. O să le las să răcească. Acestea sunt făcute în interior. Le-am încercat cu scobitoarea și nu știu ce să fac cu ele. O să le mănânc cu unt. Gogoși, o să mai fac doar gogoși cu lingura, tip oliboli. Gogoși dospite, nu cred. Prea curând, nu. În niciun caz, nu merită efortul. Pentru mine, cel puțin. What a surprise! Am ajuns și la finalul zilei de gogoși. Da, știu, n-am gogoși aici. Am niște diverse prăjiturici nebunii. Acesta este un fel de baton mini tartă cu cocos, căpșune, curmale, migdale, nuci. Este o nebunie. Și aici am niște chestii cu fistic, pentru că voiam să scap o dată de crema de fistic și mai aveam câteva linguri. Și am făcut niște biluțe așa cu cacao. Arată foarte drăguț. Și am făcut și gogoși, bineînțeles. Gogoși. Astea mi-au mai rămas. Niște oliboli. Și pâinicile acelea le-am umplut cu gem de pere. Da, vă arătam că aveam mai multe tipuri de gogoși. Al doilea tip a ajuns la gunoi. Asta este. Se mai întâmplă. Știu că v-am zis să nu renunțați niciodată în bucătărie, chiar dacă la început pare că nu iese ce trebuie. E bine, acum a fost chiar invers. La început a părut că e ce trebuie și spre final s-au mai pierdut din gogoși. S-au rătăcit, au luat-o pe calea greșită, nu știu. Cert este că nu vom mai face pentru o perioadă nedeterminată de timp gogoși prăjite. Poate o să mai fac oliboli sau gogoși în acelea cu iaurt, în acelea micuțe, așa. Gogoșile cu lingura, astea o să le fac. Gogoșile pe care trebuie să stau să le dospesc și să le prăjesc, nu, exclus. Am prăjit o parte din acelea pe care le aveam la dospit. Am văzut că nu iese nimic din ce voiam eu să iasă, așa că am zis să nu mai joc de toate. Și cele care mi-au mai rămas le-am pus la cuptor și mi-au ieșit ca niște pâinici dulci. A ieșit ceva comestibil până la urmă. Le-am umplut cu niște gem de pere și aia a fost. Dar, da, gogoșile sunt, nu știu cum să spun, retențioase. Dacă aveți poftă de gogoși, vă recomand să cumpărați. Cumpărați de la patiserie, cofetărie, nu contează. Sunt sigură că veți fi mult mai câștigați și cu timpul și cu... Bine, eu tot vorbesc aici, dar eu fac foarte multe lucruri care pot fi cumpărate, făcute de-a gata. Dar încerc și eu așa să par specială. Whatever. Am salvat gogoșile, au ajuns și la gunoi o parte, au ajuns. Întotdeauna apar, cum să le spun eu, greșeli de genul, dar asta nu înseamnă că trebuie să renunț. Bine, eu o să renunț să fac gogoși, pentru că oricum nu țineam neapărat să le fac. Mai mult voiam să scap. Era așa ca o grijă pentru mine, prăjitul de gogoși. Bineînțeles că am și o carte, va curge sânge. Cred că asta o să se întâmple dacă îmi va spune cineva să-i fac niște gogoși prăjite în viitorul apropiat.
Este o carte foarte, cum să-i spun eu, nu neapărat brutală. E așa și așa. Eu am văzut și filmul, dar vă recomand să nu vă uitați la film. Mai bine citiți cartea. Filmul o ia pe o cu totul altă traiectorie, nu respectă cartea mai deloc. Cred că de pe la jumatea cărții, în film, se întâmplă cu totul alte lucruri decât sunt povestite în carte. Și, nu știu, am înțeles că a câștigat ceva premii filmul ăla. Dacă faci abstracție de carte, e un film bun. Dar, atât timp cât există și cartea și nu e respectată, nu știu ce să mai zic. Bine, eu nu sunt nici critic de film, nici critic de artă, nu sunt critic de nimic. Sunt doar vecina ta. Dacă vreți să mâncați gogoși, cumpărați-le. Credeți-mă, e mult mai simplu. Sau mergeți la cineva care le-a făcut deja. Nu mă înțelegi greșit, chiar mi-am făcut pofta cu aceste gogoșele, dar nu aș repeta această experiență. Da, până data viitoare, vă las cu vecinele.